Cu ce sunt finisate la exterior casele Nidum? Casele Nidum sunt finisate la exterior cu un sistem de fațadă ventilată. Asta înseamnă că putem aplica pe peretele nefinisat al clădirii o structură metalică de obicei, pe care putem monta diferite finisaje: tablă, piatră, cărămidă aparentă. În cazul de față se folosește tablă fălțuită. Unul din marile avantajele acestui sistem de fațadă ventilată este, pe lângă rapiditatea cu care se montează și ușurința cu care poate fi reparat și înlocuite anumite bucăți din finisaj care se deteriorează în timp, prin faptul că între peretele exterior și acest sistem de fațadă ventilată se formează un strat de aer, iar stratul de aer este cel mai bun termoizolant natural care există. Un alt avantaj al acestui sistem de fațadă ventilată este faptul că eliminăm practic posibilitatea formării de mucegai, ciuperci în urma umezelii